Asta la mea, mesaj, mi-am să nu tot. Eu, acest episod tot vânăm. Cred că prin mesajul următor o să ne mutăm. Uite cum arată. Deci că e cioclăs. Deci de asta cred că vom face un crafting table. Vom pleca pe pic pe alte insule ca să putem să găsim alute. Chiar și mie mi-e urât că am pierdut insulcile da. Și mie mi-e urât că am pierdut-o. Da, acum avem aceasta e. Pâng. Sper că să rezolva treaba și nu mai trebuie o lopată ca să faci. Ba da, trebuie lopată. Vreau că trebuie lopată. Abord. Am văzut ceva încolo. Mi s-a părut. Nu, mi s-a părut. Cu aceasta vom și eu, da? Sugerland. What the fuck? Se mișcă mai rapid. Asta observ. Opa, e nebunit asta. Mă mișcă prea rapid. Va fi greu singur, da? Arbuz. Și am văzut ceva pe aici, parcă voi sau ce erau, ci că nu știu. Sau pe viitor suntem. Noi luăm arbuzii. Știi cum poți să rezolva arbuși pentru plantație. Se pe mandatul. Uită. Vreau să vânez încă mai mult uite să fac un pat. Să pot să dorm. Nu știu. Scuzați-mă dacă auziți pe cineva fix în aceeași zi filmez când că am timp, în weekend-uri am timp. Hălău. Stai acum nici nu știu din barca. Măcar sper să nu mă pierd de casă. Dacă nu voi ajunge off camera acasă. Uite încolo mie. Dacă nu mai zicem o camera acasă. Dacă nu găsim drumul. Pepeni. Ce că erau? Să omorâm. Nici pe uite. Dar mor cam repede, ce că ăștia. Nu, eu vreau bucate. Nu mai vinde bucata. Prea mult pepene. Cred că o să spun titlul episodului ăsta, prea mult pepene. Prea mult pepene. Da, cred că așa pun și titlul episodului, prea mult pepene. Cred, nu știu.
De acolo barca. Nu știm, drumul spre casă. Vreți noroc? Bă, bord. Un camar. Și acum în ce direcție? Hopa, digere. Ce-i pe aici? Oricum nici profeție în casa asta, dar aveam câte ceva chestii în ea. Vreau să mă gândesc când plec. Sper că merg în direcția bună. Dacă nu... Bă, nu, e în direcția bună. Mi-era frică că nu mai ajung acasă. Deci n-am plecat așa de departe de aici. Am coadele nouă, sunt aproape să fac un pat. Aș mai vedea uite pe aici. Dacă ar fi una așa moroșă și-aș face însă și o pat. În bet. Dar mă enervează de asta aici. Vine o grămadă de chestii mă enervează. Asta abia am observat. Am venit la serviciu. Am câștigat prea mult arbuz. $50 de pepene. Avem de mâncate, frate, avem de mâncate. Nici nu vreau să ascult dacă voi aspa de pe blocat acestul. Ce v-a speratul? Eu acasă că am înghesuit, știu. Și mi-am pus și foarca bossul. Deci nu să... Bă, eu m-aș gândi să spar colul ăsta de aici. Și avem un spațiu. Da, na. Cum bă? Pressure plane, un pressure plane, nici nu am să aici. Deschide. Deschide ușa să se către aici. Eu sunt doar șmecheruță și vreau hol. Hol ca la boș și acum o cameră. Da, nu vreau să mă arăt. Bă, tu m-aș gândi să dărâm teretele astea de aici. Pum, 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 pum. M-aș gândi, bă. Apoi eu și mai avea coridorul. Eu vreau coridor. Eu vreau coridor. Vreau coridor. Vreau coridor. No! Am picat în obnes. Ce sau nu chicken off? Ce n-ai putut să fie o găină? De ce n-ai putut să fie o oaie? Am omorât că nu ești oaie. Și chiar dacă era oaie, tot te omorăm. Ei, tiejețul, uite lui Rafael, vină încoa. Să poți să-ți iau blană. Purcei. Mai care vezi ceva. Headshot. Ce prost e. Oița, cred, sper că ești oița. Reule, reu. De ce n-ai fost oița? De ce? N-ai vrut să fii oița? Mai mult pepene. Mai toate pepene.
Pșel, porc, pui, pic, pic, pic. Nu știu dacă e fraza mea. Acum mă știu din casa. Cred că nici nu sunt aproape de casa. Văd dovleci. Și mai mulți de ăștia, văd. Și mai mulți porci. Băi, e curcătoare jungla asta. Bă, e unde naiba să o iau? Ce era fete ca să trec asta? Bă, să moră de nu fac asta. Și mă uit unde e casa. Am pierdut în junglă. Da. Nu știu să i-am pus Alex, papa.